Salutare și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. În videoclipul de azi voi prezenta un mini cântar electronic cu afișaj digital. Vom vedea electronica lui și schimba lumina din spatele ecranului, deoarece e destul de deranjantă culoarea aleasă. Veți vedea imediat de ce. Înainte de a vedea interiorul și a efectua acea modificare, să facem și o scurtă prezentare. Acesta se alimentează din două baterii de 1,5V 3DA. Să introducem bateriile. După introducerea celor două baterii, observăm că acest cântar pornește de unul singur. Dacă punem jos, în poziție orizontală, observăm că nu indică bine. Cel puțin asta am observat eu. Iar la prima impresie o să fie aceea că ar fi defect, însă nu e, deoarece acesta se autocalibrează la fiecare pornire. Deci pentru a se autocalibra, lăsați cântarul pe o zonă dreaptă, cât de cât, și reporniți-l, apăsând de 2 ori pe butonul on-off. O dată și a doua oară. Așa cântarul se autocalibrează, revine la 0. Sub ecranul LCD avem 5 butoane. Cel din centru ați văzut deja ce face. Butonul din stânga sus, în teorie, îți vede numărul de bucăți al produselor cântărite. Nu prea am înțeles exact cum să-l fac să funcționeze, dar am trecut cu vederea. Butonul din stânga jos schimbă unitatea de măsură. Acum este în grame. Dacă apăsăm, apare TLE în partea de jos a ecranului LCD. Nu am înțeles exact ce înseamnă. OZ. Aici înseamnă uncie. O uncie este egală cu aproximativ 28,35 de grame. CT, aici e unitatea de măsură pentru carate. Practic este o unitate de măsură pentru masa pietrelor prețioase. Un carate este egal cu 200 de miligrame. GN, nu am înțeles exact. Am căutat pe Google și îmi dă giganewton, mă rog. E clar că nu are nicio treabă una cu alta. Dacă ați aflat voi vreun răspuns ce înseamnă GN, scrieți în comentarii. Și revenim la grame. Butonul din dreapta sus este tara, adică să spunem că ai un produs într-un ambalaj și tu vrei să măsori doar produsul, adică să scazi cât cântărește acel ambalaj. Puneți ambalajul, apăsați pe tară și revine la 0 practic. Și punând produsul, apoi va cântări doar produsul. Iar butonul din dreapta jos aprinde și stinge iluminarea ecranului, care din păcate e albastră. Albastru e culoarea mea favorită, numai că e obositor de citit cifrele de pe ecran cu acea lumină de fundal albastră. De asta am decis ca să o schimb. În continuare să cântărim câteva chestii, obiecte, baterii, componente electronice și așa mai departe, doar ca să ne facem o idee. Hai să verificăm care e chestia cu tara respectivă, doar de fan, oricum majoritatea știți deja. Să spunem că acesta e ambalajul, iar în interior avem câteva tranzistoare. Să spunem un tranzistor ca să ne fie mai ușor. Acesta. Să spunem că ăsta e ambalajul, apăsăm pe tară și revine la 0. Punem tranzistorul și va cântări doar tranzistorul. Da? 4,51 de grame. Și vedeți că e pe minus 70 de grame. Punem foaia și revine la 0. E pe minus acum. Ca să revină înapoi la 0, apăsăm pe off și pe on. Iar acum cântărim doar tranzistorul. Hai să vedem cât cântărește un tranzistor 2 în 3055. 11,9 grame. Tot 2 în 3055 de la NTE. A fost cumpărat de pe TME. E mai ușor. În fine. Să cântărim câteva baterii 2DA. Aceasta 23,74. Să vedem aceasta, litiu-ion de la Samsung. Are aproximativ 2800 de mAh. Testat de mine de mai multe ori. Are 44,38 de grame. Aceasta are până într 1000 de mAh. Și are 37,21. Iar aceasta e una dintre acele baterii care v-am spus că oarecum am luat țeapă.
cântărește 42 de grame, 27. Cât cântărește un tranzistor BD, da, BD140, nu contează oricum, 0,65 de grame, mai puțin de 1 gram. Avem și un tranzistor BC? Hai să luăm de aici. Un tranzistor BC557, 0,19 grame. Să vă arăt partea cu celelalte unități de măsură. Vă spusesem că un carat e egal cu 200 de mg. Aici avem aproape 200 de mg. Hai să căutăm celălalt. Poate ăla are exact... Ai pe aici. 0,21 de grame. Pe unitatea de măsură carate ar trebui să ne dea aproximativ 1. Exact. Hai să vedem și o uncie. Știi ce? O să punem o baterie din asta și apoi un tranzistor bipolar și avem aproximativ puțin peste o uncie. Deci ar trebui să ne arate puțin peste, să vedem. Da, o uncie, 1,005 uncii. E interesant. În sfârșit să trecem la prezentarea electronică, așa mai pe scurt, al acestui cântar și să schimbăm, bineînțeles, iluminarea ecranului. Desfacem această chestie din plastic transparentă, se desface foarte ușor. Gata. Să întoarcem, scoatem bateriile. Se observă că avem două șuruburi. Le-am scos. Acesta este senzorul. Avem un șurub în zona asta. Observăm că nu o mai prins în celelalte zone. Foarte bizar. O fi făcut economie și au să prindă într-un singur loc. Nu de 4 șuruburi, unul singur. Gata. Trebuie să iasă. Gata. Foarte ușor iese. În zona asta avem oarecum 4 rezistoare sub formă de bobină, nu știu cum să explic, în formă de zigzag, trasee în zona asta și în zona asta. Dacă nu vreau să înlătur această chestie cauciucată albă, deoarece nu vreau să distrug. Bineînțeles că au făcut și alte persoane, vedeți pe internet Dead Gone Wild, care arată destul de clar ce conține zonele acestea. Practic se folosește de puntea Wesson, am învățat în liceu. Sunt 4 rezistoare puse în punte, exact ca o punte redresoare. Bineînțeles că are complet altă funcție, nu e o punte redresoare logic. Acesta apasă pe zona respectivă și oarecum se îndoaie un pic. Bineînțeles că foarte, foarte puțin, astfel încât se modifică valoarea celor rezistoare, 4 la număr. 2 dintre ele se mărește rezistența, iar 2 dintre ele se micșorează rezistența. Să desfacem mai departe, aici și în zona asta. Și cam acesta este cablajul. Această chestie din plastic e folosită pentru a răspândi lumina pe tot ecranul. Acesta este, nu știu ce să-i spun, probabil microcontroller. Are cu siguranță și driverul pentru acel display. În acesta este inclus cu siguranță și convertorul din analog în digital, că practic trebuie să măsoare tensiunea pe acea punte Weston. Aici probabil trebuia să fie un integrat, toți pinii din zona asta împreună, probabil integrat logic, nu-mi dau seama. Să dezlipim aceste conductoare ce duc către LED-ul acela albastru existent. Da, mai ieși. Gata. Și celălalt. Gata. Tăiem zonele astea. Aici și în zona asta. Ideea e că nu aș vrea să tai conductoarele astea, pentru că nu se știe niciodată. Punem cablajul la loc. Ce fir aveți sunt conductoarele astea? Acum punem la loc PCB-ul pentru a testa diferite LED-uri de diferite culori. Gata. Și o să iluminez în zona asta cu un LED. De fapt cu 3 LED-uri de diferite culori, să văd doar ca să testez. Consider că am de ales între galben, verde și alb. Scoatem unul galben. Așa luminează cel galben. Foarte slăbuț. Prindem ecranul. Și cam așa trebuie să vadă teoretic.
Și lumina din sus. Deci galben iese din discuție. Să vedem verde. Verde, da. Nu ar arată rău cu verde. Interesant. Da, hai să stingem luminile. Una aici și una aici. În realitate se vede, să știți că se vede bine. În regulă, e ok. Bineînțeles că o să mă mai joc eu să îndrept lumina cum trebuie. Deocamdată e doar ca un test acum. Ar merge verde, dar haideți să testăm și cu alb. Unul de aici. Credeți-mă că e de 3 mm, dar luminează foarte puternic. Uitați. Hai să vedeți. Interesant. Și parcă arată mai profi cu acesta alb. Hai să încercăm să stingem lumina. Cred că o să pun alb. Pare mai fain. Am pregătit LED-ul alb dinainte. Am făcut diferite verificări să se încadreze în acel spațiu. Am tăiat un terminal mai lung pentru a ști că e plusul. Oricum și pe cablaj scrie LED plus, LED minus. Să cositorim zonele acestea, padurile acestea și aici. Să cositorim și terminalele acelui LED, ca așa trebuie, da. Și în partea cealaltă, am invers, invers, gata. Gata. Haide. Un terminal lipit. Să vedem și celălalt. Va trebui să lipească bine. Perfect. Cam așa arată. Verificăm și dacă mi se pare că e prea în spate sau prea în față, vedem. Să introducem bateriile. Să vedem acum dacă e în regulă. Da? Cred că s-ar putea îmbunătăți nițel. Cred că ar trebui partea respectivă de difuzie a luminii să o apropie mai mult de ecran. Cred că ar îmbunătăți situația. Cred, nu știu. Am pus niște burete adeziv, am rezolvat cât de cât, pentru ca acest cablaj să împingă pe el. Un fel de burete cu adeziv pe partea cealaltă. Acum cred că ar trebui să fie în regulă. Cred eu. S-a rupt un fir? Da, de la plusul bateriei. Las că lipesc eu imediat. Am spus eu că sunt firave conductoarele astea. Hai să prindem PCB-ul. De data aceasta am făcut rost de încă două șuruburi ca să prind mai bine partea de sus. Prima dată partea din mijloc. De celălalt șurub aici. Dacă mai mici mult îl dezlipești și pe celălalt. De la minusul bateriei. Și celelalte două șuruburi aici. Sper să nu fie prea lungi. Hai că merge. Așa. Să lipim plusul. Apropo, am verificat un lucru. Aceste conductoare sunt cumva din fier? Bă, dar ăștia au făcut economie și la... Sunt atrase de magnet. Gata. Am schimbat culoarea luminii ecranului în alb. Da, nu e chiar așa foarte vizibil, dar decât albastru respectiv, mai bine așa. Chiar dacă sting și luminile de aici, tot nu se vede foarte puternic. Da, cu ochii liberi e bine, acceptabil, dar văd că în cameră pare mai întunecat.
Am zis eu că îl las așa, dar se pare că tot nu-mi convine. Așa că am investigat mai bine acest PCB. Nu mai stau acum să scot microscopul, ca se vede și așa. Avem un rezistor de 51 de ohmi, zona respectivă, tip SMD. Așa că am hotărât să schimb acel rezistor pentru a putea alege o valoare astfel încât prin LED să treacă un curent de 20 mA, curentul maxim. După calcule mi-a ieșit că e nevoie de un rezistor de aproximativ 5 ohmi. Eu am ales unul de 7,5 ohmi. O să vă arăt ce curent avem acum, înainte de schimbarea acelui rezistor. Bun, ia să vedem. Hai mă, aproximativ 4,3 mA. Deci e aproape de un sfert față de curentul maxim suportat de acest LED. Să înlăturăm acel rezistor SMD. O metodă mai tip Frankenstein. Gata, eliminat. Trebuie să pun un strap în zona aia. O să cositoresc prima dată. Cositorim nițel. Facem strap aici. Gata. Rezolvat. Hai mă, lipește. Gata, s-a lipit. Hai să verificăm curentul înainte. Da, cam atâta poate. Da, știu, n-am pus în calcul și acel, probabil e un MOSFET în serie. Primește semnal din partea microcontrollerului și închide. Sau să fie un bipolar, nu știu, oricum, ori folosit un bipolar, colector emitor în serie și primește semnal din partea microcontrollerului pe bază și închide circuitul. N-am pus în calcul și rezistența colector emitor sau sursă drenă. Hai să alegem o valoare mai mică al acelui rezistor. Bun, să verificăm din nou cu un rezistor de 1 ohm. Mai puțin de atât nu pot să pun. 1,6 mA. Asta e. Deci practic am dublat oarecum valoarea. Ei, am pus bateria. Acum ar trebui să fie mai bine. Da, e mai bine. Aș vrut să fi putut mări curentul și mai mult, dar atât e posibil. Acceptabil, e bine. Aici am pus acel rezistor. Voi asambla la loc și revin. Gata, acum chiar că am terminat. Am modificat în sfârșit curentul prin acel LED. Să-l pornim. Nu pot să schimb luminositatea mai mult de atât. Asta e maxim. Sunt luminat din lateral și de sus. Să știți că în realitate se vede bine, dar în cameră e diferit nițel. Asta e. Oricum, cam aici să termin acest clip. Dacă vă place acest gen de conținut, nu uitați vă rog de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!